Știi cum e? Are oamenii niște zile de astea când nu merge nimic. Bă, dar nimic deloc. E, uite, din asta am eu acum, așa a început prost din prima, bă, băiatule. De când m-am trezit de dimineață, a dat drumul la radio, ca și mai fac eu, știi? Dau drumul la radio și când vorbesc cu ea pe acolo, mai fumez și o țigară, două. Ce să vezi? A sunat ea de la radio la una și a zis, alo, dacă știi că era domnul Ștefan cel Mare, primești 500 de euro. 500 de euro, bă, băiatul. O gălăgie de bani și de mă... Și fii atent, că de norocita știu, bă. Deci a dat răspunsul exact de ea, a făcut pe ea de la radio de acolo, de 500 de euro, bă. Deci sub nasul meu, mă. Cum stăteam acolo, am auzit de 500 de euro, mă. Deci m-am ufticat? Hai de cap. De ce te-ai ofticat? Că ce? De ce m-am ufticat? De ce m-am ufticat? Că nu m-a sunat pe mine, mă. Cum adică de ce m-am... Păi ce, dacă te suna pe tine, tu știai când a domnit Ștefan cel Mare? Nu știam, mă, domnul, să știu, mă. Ce ai, mă, și de mă la cap? Păi și atunci, de ce te oftici? Păi mă oftic. Ia uite-mă, deci, bă, tu ești atent la discuție, bă, băiatule. Când am avut norocul să mă sune pe mine, ia uite-mă, nu ești atent. Păi și dacă te suna, ce le ziceai, mă? Ce le ziceam? Că dacă aveam norocul să mă sune, înțelegi? Poate aveam norocul și ghiceam și ani în care a domnit ăla și luam 500 de euro, înțelegi? Aia era treaba.